Calea Ferată are istorie foarte combinată, pentru că ea a fost construită întâi și întâi în Transilvania, care nu era a noastră, cu linia de la Oravița la Bazeiași în 1854. Amintim că în 1938 Calea Ferată română era printre cele mai bine dotate din Europa. Aveam locomotive moderne, aveam vagoane moderne, aveam o cale modernă și o administrație foarte pusă la punct. Prima lucrare care a fost terminată în România a fost cea de la Oradea până la Brașov în 1871. Calea Ferată Română a fost bine dotată. Nu vedeți locomotive defecte în fiecare zi câte una. Ia foc. În Budapesta fac manevre și astăzi cu locomotive românești, cu DHC-uri. De exemplu aceasta, căile ferate dispărute. Uitați, aici este o inventariere la toate căile ferate dispărute. Vedeți? O carte care nu interesantă. Dacă s-a mai scris odată. Catastrofe, atentate și sabotaje la căile ferate. Bună ziua și bine ați revenit! Iată că avem un clip special. Suntem cu o persoană consacrată, suntem cu domnul Radu Belu și am putea spune că dânsul este o parte mare din istoria căilor ferate române. Dânsul, pe lângă că a deschis două muzee, dar a scris și 74 de cărți și noi aici la Dânsul în Casă am văzut o mică parte dintre ele și credeți-ne că sunt foarte interesante, dar cel mai bine îl lăsăm pe dânsul să ne spună. Bună ziua și bine v-am găsit! Bună ziua, cu plăcere vă aștept să vorbim de Calea Ferată. Calea Ferată are istorie foarte combinată, pentru că ea a fost construită întâi și întâi în Transilvania, care nu era a noastră, cu linia de la Oravița la Bazeiași în 1854, și a doua oră a fost linia de la Jimbor la Timișoara. A fost linii foarte greu făcute. Cam prin ce perioadă, cam prin ce an? 1854 până în 57 s-au construit. Deci alea au fost primele două linii? Primele două linii din țară, care nu era în vremea, era Imperiul Austro-Ungar. Dacă luăm de acolo, căile ferate din România s-au născut în 1854. Dacă luăm fără Transilvania și vorbim de căile ferate din România, numai din regiunile noastre, din Muntenia, Moldova și restul, putem vorbi de prima linie care a fost construită în țară, la noi, de la Giurgiu la București. O linie scurtă, construită sub Carol I, care a dorit neapărat să aibă căi ferate. Și a avut, pentru că până a murit a făcut 1000 ceva de kilometri de cale ferată. Mai puține, nu. Bun, deci aceea a fost, să zicem, bucățica cea mai importantă. Mai departe, cum s-a mai dezvoltat? Pe Calea Ferată Română până în 1918 s-a dezvoltat în Imperiul Austro-Ungar. Din 1918 a ajuns la vreo 10.000 de kilometri când s-a făcut unirea la Alba Iulia. 10.200 de kilometri. Și a reprezentat o diagonală de la Oradea până la Brașov, care era în Imperiul Austro-Ungar, construită în 1871. Treaba a fost următoare, că Imperiul Austro-Ungar a vrut să facă o cale ferată să ajungă cât se poate de aproape de Dunăre și să ajungă în lemnul românesc, în petrolul românesc, în bogățiile subsolului. Ele au atras foarte mult și
Până în 1918, Imperiul Austro-Ungar a construit în Transilvania. La noi s-a construit numai calea ferată de la București la Giurgiu și a fost dezvoltată după 1918. Până în 1944, foarte puternic. Amintim că în 1938, calea ferată română era printre cele mai bine dotate din Europa. Aveam locomotive moderne, aveam vagoane moderne, aveam o cale modernă și o administrație foarte pusă la punct. Linia de la București la Giurgiu, între timp a rămas cum a rămas, dar s-a construit foarte mult. Prima lucrare care a fost terminată în România a fost cea de la Oradea până la Brașov în 1871, în vara lui 31. După aia, de la Brașov, începe până în București în 1879-80, când s-a construit de la București încoace, Ploiești, Câmpina, până la Brașov. Dacă stăm să ne gândim, linia București-Brașov a fost construită printre primele în România mare, începând în 1870, când s-a construit întâi de la București la Ploiești, după aia până la Câmpina și apoi până la Predeal, la fosta frontieră. Așa s-a realizat magistrala de la Oradea la București. Calea ferată română a fost bine dotată. A fost întâi și întâi prin activitatea inginerilor români care și-au făcut studii în Franța. Au venit în țara românească acasă, n-au rămas acolo. Anghel Salini, Elie Radu, sunt somități ale căi ferate. Ei au venit de la Paris și au început să construiască în România. N-am avut formații de construcții pentru că atunci s-au născut încet, încet. Dar după primul război mondial, când s-a născut România Mare, a început adevărata industria căii ferate până în 1940, când a început războiul. Am pierdut Basarabia, am pierdut Bucovina de Nord, Ținutul Herța. Ba, prin hotărârea de la Craiova am pierdut și două județe din Dobrogea. În situația asta, calea ferată română a mai pierdut niște linii, dar a rămas 10.200 de kilometri de cale ferată care funcționează și astăzi. Situația căii ferate de astăzi este destul de penibilă de discutat, pentru că nu sunt fonduri, nu știu ce s-a întâmplat acolo, nu s-a mai construit nimic după 1980. A rămas ce am avut și din ce am avut foarte multe s-au desfințat sau s-au abandonat. Un exemplu de linie abandonată a fost București-Nagov, construită la începutul, înainte de război, construită de sindicatele CFR și care a constituit linia de încercare pentru personalul căi ferate al armatei. București-Nagov a fost o linie de turism, azi e desfințat. Alte linii care au mai fost tot desfințate și care nu mai există astăzi, ne pare rău, dar nu mai sunt. Traficul a scăzut foarte mult, începând în 1989, calea ferată a pierdut traficul. Traficul a fost preluat de fel de fel de indivizi cu societățile lor și calea ferată a pus-o pe butuci, pe românești. Astăzi se mai încearcă ceva, dar nu reușesc pentru că nu mai sunt fonduri. Deja toată lumea nu se mai uită la calea ferată, se uită să aibă bani în bancă. Așa că
astăzi nu se mai poate, nu mai poți discuta. Nu vedeți locomotive defecte în fiecare zi câte una. Ia foc, ard. Noi am avut o industrie de locomotive foarte puternică la calea ferată. A fost Craiova, a fost Aradul care a făcut locomotive, a fost Reșița care a făcut multe locomotive. Din acestea nu mai există astăzi niciuna. Deci nu mai avem fabrică de locomotive. Am avut la Craiova înființată în 1975 electroputere care făceau diesele și făceau locomotive diesel pentru români. Din acestea, 800 au fost numai prin China trimise, cumpărate în Vietnam, în China, a fost și în Budapesta. În Budapesta fac manevre și astăzi cu locomotive românești, cu DHC-uri. După 89, fabricile s-au închis, locomotivele care le-am avut s-au uzat, sunt defecte, majoritatea nu mai, de-abia mai circulă și în situația asta vedeți cum stau pe gări, defecte, nu le mai are nimeni de acolo și e o situație foarte penibilă. Personalul Căii Ferate a fost înjumătățit. Sunt gări desințate foarte multe, au mai rămas numai câteva în țară. Haltele au fost și alea desințate, o parte dintre ele. Și atunci traficul de călători și de marfă a scăzut. Calea ferată n-a mai avut posibilitatea să se financeze. Statul n-a prea finanțat-o și asta e. S-au făcut două lucrări mari de reabilitare. Una s-a făcut acum 10 ani între București și Constanța și cealaltă a venit până la Predeal, de la București până la Predeal, a doua. Atât. Deocamdată astăzi se lucrează la magistrala de la Brașov la Oradea și probabil că va fi, în vreo 7-8 ani va fi terminată. Astea sunt singurile lucrări de modernizare în calea ferată făcute de când a fost după Revoluție. Ne-a spus ceva interesant de linii de căi ferate dispărute, dar și de gări dispărute. Ne puteți spune câteva gări dispărute? Gări dispărute, ce să vă spun? În primul rând de Snagovul, care nu mai există. Lângă capitală. V-aș mai da un exemplu, tot gara pe Constanța. Pe Constanța sunt văd 4-5 gări dispărute. Cele de la Negru Vodă, pe partea desințate unele, adică de la Megidia la Negru Vodă, și după aia desințate pe partea de la Megidia la Tulcea. Aia nu-i desințată, dar nu mai are activitate, mai de capul ei. E un tren pe zi, ăla face 5 ore, linie defectă în majoritatea punctelor slăbite, că n-a mai fost reabilitate de foarte multă vreme și în situația asta e o linie care nici mai putem conta pe ea. În Transilvania, liniile de la Blaj la Praid a fost preluată de o societate și a făcut în jumătăți, a mai desințat pe aici pe acolo gări, unele nici azi nu mai sunt, clădirile au fost închiriate la diverse personalități. A avut desințarea linilor înguste, care erau foarte apreciate pentru turism și pentru transportul de materii prime. Prima desințată a fost de la Sibiu la Agnita, de la Sibiu Agnita la Sighișoara, apoi a fost liniile din complexul Târgu Mureș, Bant, Miheșul de Câmpie, care azi nu se mai cunoaște decât o urmă de la ele. Clădirile au fost închiriate pe la diversi cetățeni și nu mai sunt. Asta se făcea pe ele turism până în 1993-94, când s-au închis. S-au închis foarte multe linii în Transilvania. Satul Mare, sus la Baia Mare, e normală.
dar restul sunt liniile înguste paralele cu ea, de care s-au desințat. Ce să vă mai spun despre ele? Că... Ne-a spus și de gara de la Cotroceni, care nu mai există. Haideți să o luăm la Cotroceni să vedem ce am avut. Da. În țară noi am avut 4 gări, numite gări regale, care erau folosite de rege. Prima a fost înființată la Cotroceni, în 1883. De ce? Venea, pleca, mergea la Cotroceni. Pentru că exista linia din București Nord până la ieșire spre Giurgiu pe alt traseu. Traseul ăla azi este închis. Și la Giurgiu se circulă din București până altă stație, până în spate, până la Merlavidele și de acolo. Cotrocenii s-a închis linia respectivă în momentul când a plecat cine a plecat, fiind gara regală, a fost desfințată. Și era chiar vis-a-vis de monumentul Leu, era vis-a-vis de Leu, era foarte elegantă, frumoasă și acolo se ajungea, pentru că linia de la București la Giurgiu trecea chiar pe acolo. Traversa București în 18 puncte cu barieră și era o tragedie. În 60 a fost sistematizat Bucureștiul, a scos linia de Giurgiu, a desfințat-o pe porțiunea din București până la București. Cam pe unde trecea? Păi mergea din București pe lângă hidrotermocentrala de sus din deal, pe Bulevardul Apărătorii Patriei. Aha, spre IMGB? Nu chiar. Pe la Politehnică, pe acolo, și după aia ieșea din București pe niște puncte foarte importante, unde era o asociație financiară, nu știu cum îi spunea, acolo avea o stație, a desfințat-o și pe aia. Ați făcut o carte cu gările desfințate și nu numai, ați făcut multe cărți, dar aveți o carte cu gările desfințate, deci cine este interesat de mai multe detalii ar putea găsi această carte și multe, că noi am văzut și aveți niște titluri foarte interesante. Unde pot găsi aceste cărți? În camera asta. Și... Să vă spun de ce. Eu le-am făcut de plăcere și nu le-am difuzat. A mai venit un prieten, i-am dat o carte, a mai venit unul, am mai dat la unul și ălea de acolo sunt, în spatele dumneavoastră și acolo. Da, vedem că e plin de cărți, aveți și în partea aceea, dar e păcat să nu, cei interesați să nu le poate găsi cumva ușor, dar... Deci așa. Aveți niște titluri foarte interesante, vă garantăm că ne-am uitat pe ele și le-am răsfăit. Doamne, dă-te una de acolo cu căi ferate dispărute. Uite, să luăm un exemplu. Sau cea care cântărește multe kilograme. Ai locomotivele. Da. De exemplu aceasta, căile ferate dispărute. Uitați, aici este o inventariere la toate căile ferate dispărute. Vedeți? Deci aici aveți lista cu... Cu desințatul. Da. Ia uitați-vă. București-Vilaret, desințată. Câmpina Telega, desințată. Căciulaz-Nagov, desințată. Oltenița-Oltenița-Port. Linia din Oltenița în Port. Da, Giurgiu-Smârda, așa aia. Ramadanul și acolo. A fost o mustață de 2 km. Pe Oltenița, pe Craiova, Râuren-Oltenița, Zimnicea-Zimnicea. Deci pe județe puse. Pe regionale. Pe regionale. Vedeți că... Deci se împarte în regionale. Puteți să ne spuneți puțin cam cum e împărțarea aceasta? Țara e împărțită în 8 regionale. 8. București, Craiova, Timișoara, Clujul, Brașovul, Iașu, Galați și Constanța. Ok. Pe Constanța, să luăm așa. S-a desințat linia de la Băile Vie, asta e mai veche puțin. Linia de la Canara, care era carieră de piatră, în 1896 și 86. S-a desințat liniile după Galați
importante, linia vinului, București, Focșani, Dobești, e dezințată. În 1993. Linia... Deci aveți și anul și, da, și observații. Mărășești, Panciu. Și aia e desfințată. Da, înființate au fost? Nu. Cel puțin din nu, după nu 90 încoace? Nu prea. Nu prea. Uitați-vă Constanța. Eforie Techeriol e desfințată, care mergea la băi sus. Obor, Traian, o linie interioară, nu chiar așa de importantă. Cea care mergea la Mamaia, până la școala de aviație, 20 de kilometri de linie, desfințată că deranja dezvoltarea Mamaiei, făceau blocuri acolo. E, și după această listă, văd că avem un cuprins, o descriere. Păi, la ce avem aici? Avem exact justificarea desfințării, uitați. Aha. Luăm calea ferată de la Doftana, fostă Telega, care a fost desfințată exact în două etape. În 1913 a închis-o. Uitați. Câmpinița nu mai există. Uitați, asta e linia la Telega. Da. Fostă... Avem aici o prezentare cu, și cu poze. Poze vechi de arhivă. Vă spun, e o întreagă istorie aici. Uitați cum arăta câmpinița. Uitați câmpinița aici. Uitați, asta e linia care mergea până la Telega. În 1848, calea ferată cu armata împreună și cu municipiul București a construit Znagov. Pentru că la Znagov a făcut un centru pentru odihna ceferiștilor. A desfințat-o, uitați aici. Hai să mai luăm așa după la mijloc. Nu? Da. Și mai avem și câteva cărți acolo pe care... ar fi frumos să le prezentăm, pentru că, iarăși, e o informație foarte... Linia de la, la Huiedin la Călățele, o linie foarte importantă, pentru era foarte bogată. A fost desfințată în 1998, uitați. Da. Linia a fost distrusă de nemți, în retragere, a fost făcută încă o dată în 45. Și 98 a fost desfințată. Baia Mare, Baia Sprie. Industria satului Baia Mare, desfințată și asta, 994, nu știu. Da, deci toată lista aceea este descrisă în amănunt pe fiecare pagină după listă. O să-mi permit, vă rog, să... Chiar vă rog. Enciclopedia ilustrată a căilor ferate din România. Toate sunt scrise de dânsul, da? E o carte care cuprinde toate gările din România, oameni celebri. Așa, hai să o luăm de aici. Linie din Basarabia apare aici. Uite, Abaclia la Prut. Da. Ia să văd dacă găsesc eu ceva. Bineînțeles, ele sunt ilustrate cu gările respective. Uitați, Alba Iulia Zlatna a fost normalizată. Sunt în ordine alfabetică și la fiecare aveți și o mică descriere. Când a fost făcută? Importantă cartea asta e pentru personalitățile care le-am băgat aici. Primul ar fi Baiulescu. Ioan Baiulescu a fost o somitate în construcția de linii. S-a născut la Brașov în 1852, băiatul popii din nu știu unde. A fost director general al căilor ferate cu infrastructura. Colaborator al lui Angel Salini,
la podurile de la Fetești, Cernavodă și podurile Dunăreni. Șeful serviciului de întreținere căilor ferate române, până 1911. E foarte tristă situația lui, că el venea acasă în 1911 de Crăciun și în stația Predeal a făcut o rupere de, cum se numește acum, la cap. Infarct? AVC, probabil. AVC. Da. Sau comoție cerebrală. O comoție. Văzând partea de casa lui, s-a îmbolnăvit și a murit. Fratele lui, Baiulescu, mai puțin important. Da, acum am ajuns la B. E foarte stufoasă cartea. E stufărită rău de tot. Câmpul Nou Moldovenesc, Câmpul Nou de Dulești, da. Istoria linii de la Gheorghen la Deda, vedeți? Da. Deju călător, Deju e un centru important al căilor ferate din Transilvania. Deci nici nu ne putem închipui câte gări și câte linii de căi ferate sunt în România și ele sunt toate trecute aici. Nici nu ne putem închipui. Uitați, Gheorgheni pozată, Gimbab, aici e aeroportul de astăzi. O linie care are o istorie ciudată. În Oltenia, locuitorii au construit o linie cu mâna lor, ajutați foarte mult de calea ferată. Între anii 1943-46, pentru locuitorii din Poiana Mare, era o poiană cu foarte multe sate, populație multă. Și a fost construită linia de la Golenți la Poiana Mare. Uitați asta. Asta e gara Oltenița? Nu, e Golenți. Aha. Golenți. În 1940, în 2001 a fost desfințată. Care ar mai fi? Sunt foarte multe. Ne apucă toamna. Merită studiată această carte și nu numai. De exemplu, aici avem istoria ilustrată a căilor ferate forestiere din România. Asta tratează istoria forestieră. Țara Runeasă, prin excelență, a avut multe păduri și mult lemn. Vedeți, asta sunt tren pe linia îngustă. Mocănița. Mocănița. Da. Ia să vedem ce spune Mocănița. Căi ferate forestiere din Transilvania, Moldova, Banat, Muntenia, Oltenia, Crișan. 150 de căi ferate forestiere. Da. Deci atâtea. Au fost... mai sunt jumătate? E trist dacă vă spun că nu mai e niciuna. Toate le-a desințat. Dar parcă mai sunt vreo două. Știți cine le-a desințat? Hoții de lemne. Escrocii care vrea să fure lemne din pădure. Dar cu ce-i deranjau? Da, mă rog, asta e iarăși. Stasă, nu, că nu-i deranja. Ca să poată să fure lemne, că înainte când venea Mocănița în pădure, erau în diverse, astea toate. Vedeți câte sunt numai în Transilvania. Da. Când pleca trenul din pădure cu lemne, se făcea un document în 5 exemplare. Documentul ăsta se împărțea în 5, unul acolo, unul în depozitul de lemne. Nu putea fura niciun băț de chibrit. După ce le-a desințat, a început să circule cu camioanele și se fura cu camionul. Pentru că nu se mai făceau 5 exemplare atunci. Nu se mai făcea nimica. Furau ei, fura statule, ducea la austrieci, fura toată lumea. Asta nu mai există azi niciuna. Mai avem o linie la Sucevița sus. Asta, de asta știam că e funcțională și mai mult pentru turiști, e o atracție turistică.
În Suceava, în partea aia, e unii particular al lui Hoceva și ăla un șmecher. Restul desințate, vedeți? Uitați în Crișana câte sunt. Da. Da, deci, cartea e împărțită pe segmente, exact cum spuneați. Păi dacă nu puteai să o faci dacă nu era sistematizat. O carte care... Interesantă. Dacă s-a mai scris odată, catastrofe, atentate și sabotaje la căile ferate. Aici este o listă pe zile și pe ani cu întâmplări, cu catastrofe, cu accidente, sabotaje întâmplate în zona căilor ferate. Cine o citește pasă îi se ridică părul în cap. Da. Și devine mult mai inteligent, pe bune. Mi se pare, n-am uitat puțin pe ele și v-aș da un informații din cartea asta. Un tren militar german mergea spre front. Lângă Sinaia e o gară, fănuise Valea Largă. Trenul oprit în Valea Largă, pe o linie. Era iarnă, frânarul de la urmă coborât lângă vagon, a venit un lup, a sărit la el, l-a sfâșiat. Nimțea unul a văzut, a tras după el cu mitraliera, s-a dus lupul în pădure, nu l-a mai prins. Omul l-a dus la spital, la Câmpina, pe drum a murit, cauza pierderii de sânge. Aici sunt accidentul de la Rezina. A fost multe accidente, sabotaje în Basarabia, în timpul războiului. Avem și din Gara Regală a Sinei? Da. Acolo. Ia uitați-vă un lucru interesant. Bombardamentul de la Ploiești din 1 august 43, americanii. Bombardamentul zonei petrolifere de la Ploiești. Forțe inamice, corpul nou, orientul apropiat. Bombe de atât. Avioane, 8 până la 12 avioane. Uitați, cine a luptat acolo? Americanii, grupul. Și 376, 24 de avioane, 93. Da, multă informație istorică. Și v-aș mai spune ceva? Accidentul de la Rezna, vedem ca titlu. Acostarea de la... din Basarabia. Da, ia, să mai luăm așa niște titluri. Luați. Explozia de la Mătăsaru. Am zis bine? Da. Foarte bine. Atentatul de la Râmnicu Sărat. Accidentul de la București-Triaj. Asta undeva 6 octombrie 44. Deci... Haideți să vă spun ce a fost la Ploiești, o treabă interesantă. Mareșalul Antonescu în fiecare zi primea o dare de seamă pe două foi. Cine a bombardat, ce a bombardat, ce distrugeri, câte victime, răniți, morți, unde sunt, tot, o sinteză. În momentul în care o vedea, cel interesat semna pe ea cu stilou, cu verde, cu cerneală verde. După bombardamentul ăla au tăbărât țiganii prin case, prin oameni, le-a furat haine, le-a furat bijuterii, a făcut jafă. Asta s-a scris în sinteză la Mareșal. Și el a scris, vor fi executați vinovații fără judecată în Ploiești, în centru. Opa! Aveți ceva stufos aici? Am obosit cu asta, am 4 kg. E grea, e foarte grea. Aici aveți locomotive cu aburi. Cu aburi. Între 1854 și 2008, 2003, hai să zicem. Asta este Regina Tracțiunii Românești, 142 seria. Cea de pe copertă. O parte a fost făcută la Reșița, o parte a fost făcută la București.
pe moșia lui Malaxa. Malaxa a fost un grec venit în România și el nu știu cum a ajuns pe aici. Și s-a apucat să facă și na, să câștigă. Avea două magazii. Într-una făcea căruțe, într-una pentru armată, nu știu ce. De astea afla. Încet, încet l-a finanțat și a făcut cele mai elegante locomotive din Europa. Asta a luat premiul la Milano, Palmierul de Aur. O vedeți? Da. Ia, aceasta. Iar la interior avem până și schițe, avem și poze și avem, bineînțeles, descriere, locomotiva cu abur, seria 256. Știi cum e cu seriile astea? Fiecare își punea seria care vrea. Adică s-au găsit probabil două diferite cu aceeași serie? Nu, s-a întâmplat? Nu. Deci era serie un număr unic. Ok. Exista o singură serie de locomotive. Uitați, astea a fost comune la noi. Avem una în spatele Gării de Nord. Este una într-o curticică a Gării de Nord. Vai de capul ei. Da. Aia e locomotiva 94, una din cele șapte locomotive aduse din Belgia în România pentru linia de la Giurgiu, care s-a construit la Giurgiu. Atât a mai rămas. De fapt, au fost două. Una a distrus-o bombardamentul, era la reparație, a făcut-o pulbere, și a doua, asta a scăpat. A refăcut-o unde a refăcut-o, la Cluj, pentru niște festivități. Și un binevoitor a luat-o să facă o festivitate cu ea, cu cenaferul. Se numește Mircea Dorobanțu. S-a stricat vreo 5 locomotive până acum a distrus. Din patrimoniul național. Nimeni nu l-a întrebat. S-a dus frumos, a luat locomotiva 94 și a pus un vagon de călător să demnitarii să-i ducă din București Nord până la Băneasa. Cu o săptămână înainte a angajat niște cioflingari care habar n-aveau de locomotive. I-a plătit să facă o mare figură. Așa figura a făcut că locomotiva așa s-a distrus acolo. A plecat și pe la jumatea drumului a început să bată timonerie. A montat greșit tot. Nici azi nu se știe de treaba asta. Ăla e fericit și locomotiva e distrus. Dar măcar se poate vedea, e în spatele Gării de Nord, de aceea vorbim, nu? Sunt acolo trei la muzeu. Da. Aha. Sunt două de linie îngustă și între ele zace locomotiva asta. Da, patrimoniul da. Național are 100 și ceva de ani vechime. Dacă așa ne bate în joc de ele, n-avem ce face. Da. Să vă arăt care e locomotiva aia. Și observ că sunt trecute explicații în detaliu, dar pe înțelesul multor oameni. Pentru că noi, ne fiind în domeniu, am înțeles ce arată. Domnule, eu l-am făcut să înțeleagă toată lumea. Da, că dacă făceam, asta mi se pare interesant. Dacă făceam studii acolo, puneam, citeam omul de pomană. Da. E făcut efectiv pe înțelesul tuturor, chiar și oamenii din alte domenii pot înțelege ușor. Ia să vedem unde e 94, 97 este. Deci e o grămadă. Aici aveți o listă cu numărul fiecărei locomotive. Toate locomotivele care au funcționat în România. În ce perioadă sau anul de fabricație și câte bucăți. Da. Foarte interesant. Și bineînțeles fabrica. Industria care le-a tipărit. Da.
tipul, numărul. Da. Și e cea mai grea carte. Conține foarte multe elemente, foarte multe... Asta, ca să o duc la Academie, m-a durut burta 2 săptămâni. Dânsul este și membru al Academiei. Le-am dus și lor pentru bibliotecă. Dar era grea. Dom'le, asta e foarte grea. Mai trimit la câte unul la poștă, mă rog să-i trimit. Și mejale să mă duc la poștă să... Ia uite-te. Da. Are 5 kg. Te rupe. Iar aici este o distracție de-a mea, că orașul natal, orașul cu două gări regale. Istoria Sinaiei. Deci spuneați că Sinaia are 3 gări, dintre care 2 regale. Sinaia. O să vi le arăt și pe alea. La 15 august 1865, când a fost sfințită mănăstirea Sinaia, s-a născut viitorul oraș Sinaia. Asta e istoria orașului Sinaia. Da. Și aici găsim și atentatul? Nu, asta nu-i cu... Okay. Aici și el a făcut poze destul. Asta e prima gară. Prima gară. Și este foarte diferită față de ce este acum. Uitați prima gară. Aici. Prima. A doua e mai mare. Gara Sinaia, regală. Da. Aia la altă e normală. Mănăstirea. Da. Și mai avem ceva în stânga. Ne uităm. Ia să vedem. Erau și monumente comemorate ale Chei Ferate. Deci, multe dintre plăcile comemorative ale căilor ferate. Da, dar nu toate. Da. Podurile dunărene. Monumentul lui Gheorghe Duca. Asta e în Brașov. Da. În București, pardon. Uite, soldatul care păzește aici. Da. La podul de la Cernavodă? Da. Da. Asta e de la Pașcani. Pașcani, atelierele de locomotive. Monumentul eroilor ceferiști, căzuți pentru întregirea neamului, Bârlad, 1900. Gara de astăzi, așa arăta Bârladul, uitați aici, inaugurarea monumentului, asta e poza originală de la monument. Da. Asta e. Acum. Monumentul eroilor ceferiști, acesta unde se de află? De la Tecuci. De la Tecuci. E în dosul gării Tecuci, uitați asta. Da. Monumentul eroilor, statuia caporalului Mușat, asta e în Bușteni.
Am fost pe la ea, n-am uitat, am văzut-o. Cel cu grenada, nu? Da. Știți istoria lui Caporalul Muștar? Puteți să ne spuneți dacă aveți amabilitatea să o dăm mai departe. Omul a fost pe front și a pierdut o mână. S-a dus în spital, s-a făcut bine și a spus că e luptă cu o mână. Și l-a dat la grenadieri. A aruncat grenade, vedeți? Da. În monument apare cu o grenadă. Uite gara din Tecuci. Asta e din atunci. Are legătură cu căile ferate? Păi e făcută de calea ferată. Deci monumentul Crucea de pe muntele Caraiman. Da. Mulți au făcut o serie de afirmații aiurea, dacă s-a aiurea, treaba lor. Este dedicată eroilor ceferiști, căzuți pentru parte în primul război mondial. Da. Constructor Direcția Generală CFR. În Sinaia erau două secții ale leului, ale CFR-ului. Una de întreținere și una de poduri. Leu 1, Leu 1, Le 5 și Leu 1. Prăitanți, Pilner și Revi, ce să mai poți povestea mie. Cota. A refăcut o armată, ca altfel. Crucea este iluminată cu ajutorul unui generator pe benzină. Nu mai e. A modernizat, a făcut. Inaugurat la 14 septembrie 1928. Monumentul geniului, statuia Leu, da? Cea din București. Asta și ce unde e? Monumentul Național, stația CFR, am văzut aici, Predeal. Sau nu e acolo? În Predeal este. Da. Placa comemorativă IG Duca. Aici l-am pușcat pe peron. Aici, în gara Sinaia. Regală Sinaia. Da. În gara normală. În gara normală? Uh-huh. Da, este acolo, pe perete. Monumentul eroilor ceferiști. Acesta unde este? București? La dumneavoastră. Da? În gara de nord. În gara de nord. Monumentul omagial al lui Pavel Chinezu, Comitetele Timișoarei. Monumentul a fost ridicat în amintirea bătăliei de la Câmpul Pâinii din 13 octombrie 1400. Știți cum a fost aici cu ăștia? Păi, ăsta e foarte vechi. 1479, da. Nu? Uhu. Au venit turcii, au făcut au prădat în zonă pe acolo. Și după ce au încărcat carele cu ce au furat după la oameni de acolo, animale tot, au tras un chef. Și aici, unde e Șibotoasă, la Șibot. Nu este cale ferată atunci. La Șibot i-a așteptat România, a făcut pulbere, le-a luat tot, i-a omorât și la revedere. Da. Placa comemorativă ridicată în memoria celor 7 ceferiști eroi din depoul Arad. Deci s-a întâmplat ceva acolo. În al doilea război mondial. Așa. În depoul Arad erau locomotive. Mai făcea un tren militar, făcea ceva. Și când nemții au aruncat să se ducă pe depou să îl cotropească, șeful de depou, Cristian Grigoriu îl chema, a luat o locomotivă, a sărit oameni pe el, a mai făcut vreo 7 locomotive de pe așa, a ieșit din Arad și a plecat spre România încoace. A fost mitraliat și omorât. Da. Placa comemorativă Anton Corniță. Sub locotenent care păzea tunelul de la Berești. Da. Halta de la Berești.
și... Monumentul lui Viorica Agarici, președinta filialei de Cruce Roșie Roman. Femeia asta a avut mare curaj. E chiar în gara Roman, văd. În tren cu evrei, l-a oprit în Roman. Ea s-a băgat în nemți și în români, că era păzit. Le-a dat apă la evrei, i-a ajutat, până a venit alții și era președinta filialei românilor de acolo. Când îi ducea pe evrei la Călăraș, unde a fost lagăr, Zârnești. Monumentul bustul lui George Barițiu, 1812. Uitați-vă bine la el. Acesta? Da. Asta cine e? Acesta sunteți dumneavoastră? Da? În 1991. Monumentul lui Anghel Salini. Din Constanța. Da. Salini a făcut refacerea podului Constanța, dar și în portul. Și România a ridicat o statuie. Da. Asta a scăpat ca pe mâini, prin minune, statuia asta. Placă comemorativă, stația CFR Teiuș. Aici a căzut primul martir al Marii Uniri. Stegarul Ioan Arion. Era cu formația, toată mergea la Alba Iulia, la Unire, în 30 noiembrie. Și un nenorocit de ungur a tras în el și l-a omorât. Da. Monumentul ridicat în memoria eroilor din regimentul 1651, infanterie. Asta este între București și Chitila. Părăsit da, în... Da, se vede că am părăsit în iarbă, a făcut multă bărit. Vegetație. Am fost la el la regiment și a făcut-o, cei de la Chitila. Locație, calea ferată București-Chitila, în apropierea stației CFR. CFR. Și simbolul ridicat în memoria eroilor căzuți pe 28 noiembrie 1916 pentru apărarea capitalei României. Placă comemorativă în memoria eroilor ceferiști, ianuarie-februarie 1933. Monumentul celor 7 muncitori uciși din atelierele CFR de vagoane și locomotive Grivița. Citiți cine sunt. Stai să... Vasile... Ioaita. Așa, Dumitru Popa, Gheorghe Popescu, Cristea Ionescu, Dumitru Topiș, Dumitru Maier. Cine sunt? Muncitor la atelierele Grivița. I-a împușcat, după aia i-a dus și băgat pe toți aici. În 33. Da. Deci iată încă o mică carticică de această dată cu multe informații. Asta e memoria ofițerilor români. Da, cu multe informații. Opa, și așa are vă trei chile. Importante. Enciclopedia ilustrată a căilor ferate din România. Ați văzut-o asta? Da. A fost prima pe care am deschis-o. Agiot Târgogna. Așa? Și am văzut-o. Și mai avem ceva... Cea cu Basarabia. Aoleu! Și aceasta e grea. Mica monografia a căilor ferate din Basarabia și Bucovina de Nord. Când se m-a pus să o scriu, că aveam bucurie să scriu pentru Basarabia. Era la Chișinău, șefa căi ferate, o rusoaică, vorbea românește perfect. Și am întrebat-o dacă eu vreau să scriu o carte despre căile ferate din Bucovina.
Sigur că, dar scrieți o carte. Eu am cerut să-mi dea voie să iau niște poze de la ei, că trebuia vreo 3 poze, patru le vedeți aici. Asta a plecat la Moscova, s-a pensionat și în Moscova. Într-o zi, i-am tot sunat pe aia, să-mi trimite. Și într-o zi, unul care era acolo, zice, păi, v-a rezervat o celulă în locul. Cum îl chema, mă, pe ăla care a fost? A fost închis într-o celulă politic. Ce v-a rezervat o celulă și mi-a închis telefonul. Toți mama, măti. Nu mă mai duci și m-am apucat și am scris-o. Deci tot ați făcut-o, chiar dacă ați fost respins. Nici nu i-am întrebat. Da. Deci, vedeți, pasiunea e pasiune. A dus-o până la capăt. Uite, ognița. Chiar și dacă a avut ușa închisă. Nu mi-a plăcut figura aia. Acolo sunt râznașuri de foarte mulți care se uită mai mult după cum îl cheamă pe ăsta, pe Putin. Da, și avem într-adevăr multe, multe poze cu gări și cu locomotive și, bineînțeles, informația la fiecare în parte. Iarăși o carte stufoasă și, din punctul nostru de vedere, foarte importantă. Și ce-mi pare că nu știu pe unde am pus o mână de ăsta de benzi, pentru cum era înainte, benzi. Și pe ele erau făcut de calea ferată filmul intrarea României după ce, după ce au plecat, după ce au fugit rușii în 41. Cum au adică ce au lăsat în urmă. Da. Ăla e așa de interesant, dar nu știu unde le-am pus, habar nu mai am. Că ălea vi le-aș fi dat să le copiați, să le difuzați. Dacă îl găsiți, îl difuzăm oricând. Poate voi apă în noastră în locul meu. Trăim alte vremuri acum. Avem voie să ne exprimăm. Păi dracu. Noi așa credem. Noi ne exprimăm. Asta e poziție. Povestea cu cocoșurăș. Ne-o spuneți? Mai bine fermoarul până trece vântul, știi? Îi dăm înainte. Eu am lucrat 7 ani de zile, am fost în Predeal. Acolo era guvernamentală pentru Ceaușescu. Și am stat nopții în 3 să vină să la vânătoare și toți demnitare. Știi? Am învățat acolo ce înseamnă politica. Un gest te putea costa liniște acasă. Un gest, nu tot. A venit într-o noapte de la vinătoare de la Șimlău și madame Ceaușescu nu putea scoboare, erau scările, era zăpadă, era curat acolo undeva. Eu, ca băiat civilizat, am întins mâna, am coborât, mulțumesc frumos. Ceaușescu m-a mai întrebat ce, am mai vorbit cu el până am dus la mașină și a plecat. Mă gândeam, zic, bă, acum, dacă nu mă umflă așa mare, nu le... Păi de ce? De ce ai pus mâna pe ea? A, eu nu mi-am lăsat să mă uite. Mă gândeam că așa ar fi normal să îți ajut semenii. Ceaușescu a făcut la Castelul Peș și acolo social la Pele și era foarte fericit. Și într-o zi, unul din aghiotanții lui, știu cine a fost ăla, era îl făcuse lui Cotenin, colonel, era de la Griviza, muncitor. Să se dea el mare, tovarășul președinte. Păi aici a fost fel de fel de, nu gângănii de ăsta, al lemnului, cum se numesc? Carii de lemn. Ce-a fost, mă? Carii de lemn. Tu, vă, nu m-am curs, să mă ierte, Doamnă. Și m-ați lăsat să intru aici să mă îmbolnăvim, firați dracul. I-a destruit ei pe toți, a plecat la București cu alt tren, a venit al vagon și pe aia a destituit pe toți. Pentru carile alea. Să văd acum ce... cum avem trenurile acum. Dar mă rog, ăsta e un alt subiect, poate o să-l dezbatem într-o zi. La mai bine îți vezi de trebuie. Da, ok. N-am reintrat în Peleș de atunci. Și
Și de atunci n-am mai intrat în Peleș. N-am mai călcat pe acolo, neam. Neam. Eu am avut o problemă acolo, am vrut să fac o treabă. Trebuia construit o cale ferată în 1914. Sinaia Petroșița, să traverseze muntele. Așa a fost treaba, cu proiectul cu nemții. A venit războiul în 14, nemții au primit toți ordine de chemare de la cu dungăroși și au fugit în Germania, că dacă nu se prezintă, îi împușca. A trecut războiul, a venit, era o societate de la Berlin. Liniște și pace. Aia a venit să construiască mai departe și i-a dus să facă linia de la întorsura Buzăului. Printre altele, lucrarea de acolo, de la Sinaia, trebuia să facă un tunel de 5.000 de metri în munte. A rămas așa. A venit Ifetul de la nu știu unde, a venit de aia cu brânza, cine se ia mai cu firma aia de făcea brânză, IPI, nu. Împăra mama lapte. De la Bușteni. Așa. A venit ăia, au făcut și unii au făcut ciupercărie, ăia de acolo ține brânza de lemeaua și nu mai știe. În fine, a trecut vreme. La un moment dat, eu mă tot duceam pe acolo că vreau să fac, m-a chemat la Târgoviște, șeful județului, când a făcut o discuție de pe linia de acolo. Și eu a spus, domnule, nu vă mai ocupați, e greu de făcut. Acolo a fost tunelul ăla. Eu am avut un bun prieten care a fost comandantul regimentului de la Predeal, de vânător de munte, Lucică Ginghină, și care a murit la Constanța dintr-o prostie. Și Lucică mai trăgea câte un șpriț, a venit noaptea în batalion, a dat deșteptarea, toată lumea să iasă afară și locțitorul politic l-a turnat tot la chef, ala s-a lăudat că el, dacă pune două tunuri pe casele, îl dărâmă și pe Ceaușescu și pe aia. Atât a trebuit. A avut pile. Lucică avea pile serioase. A scăpat cu retrograd, l-a luat de la batalion și l-a dus la Constanța, șeful comisariatului militar. Acolo a ajuns și doi subofițeri într-o zi, deștepți, a luat o mașină și a luat niște grenade și s-a luat pescuit într-un canal acolo. Fiind pe canal, a explodat în mână o grenadă. A tras prosinelul și a stat cu ea că s-a zăpăcit și i-a explodat, i-a omorât pe amândoi. A venit acasă Lucică mort de la București, a fost o analiză la minister. L-a sculat ea în pricioare, la beșterie, l-a făcut că avea doi morți în batalion. A venit acasă Lucică să mănânce o ciorbă, a căzut cu nasul în ea și a murit. Așa era de supărat. De supărare. Și după aia, când a făcut ăștia la Târgoviște, ședință mare, m-a chemat și pe mine acolo, era un arhitect șef, un băiat întâia de tot, cum pot să-i ajut să facă o cale ferată. O cale ferată avea îngustă până la fabrica de becuri, de la Fie, nu știu că mai există acum. Mi-a spus, mai bine faceți turism pe linia îngustă, mai punem ceva, niște vagoane locomotive, mai aduc eu, vă dau o locomotivă, că aveam de unde, și vagoane, faceți turism. Când te-a pus să faci 5.000 de metri de turism. Până la urmă, căile ferate la asta a ajutat, la dezvoltare prin turism, prin... Așa. Spuneți-ne, cu ce ne-a ajutat întreg sistemul? Între timp a început să bâzie așa cu microbuzele alea care făceau curse acolo, că le ia pâinea din loc. Și le-a învârtit așa de bine că n-a mai făcut nimic acolo. S-a terminat. Asta a fost mai încoace, mai înspre noi. După vreo două luni. Acum, înainte de epidemie. De pandemie. M-am dus acolo. Ce crezi că au făcut? L-a pus pe șeful de la ierburi și fânețe, era un șef acolo.
l-a pus cu buldozorele și a astupat găurile tunelului, care a făcut 400 de metri. A pus pământ pe ele, a pus brazi, a pus... să nu se mai vadă nimic acolo. Așa e și acum? Așa e și acum. A mai ieșit cât un pâs de ăsta de vârf, de... în ambele părți. A stupat acolo, nu mai știe nici nimeni. Da, era bun. Statul n-a mai avut bani să facă tunelul ăla. În 1920, când a venit înapoi ăștia de la Berlin, și-a renunțat. După aia a venit 38, războiul, la revedere, ce-ți mai faci? Aveau cheltuieli mari. Aia era o linie de diagonală. Ieșea din Sinaia, exact la Petroșiță. Dacă era aia făcută, azi n-aveam pe Valea Prahoviei, aiurea. Pentru că prelua linia tot. Ăștia suntem. Cu ăștia putem defila. Da. Aveți niște povești foarte interesante. Ne bucurăm că ați împărtășit cu noi până acum o bucățică mică din istoria căilor ferate. Mi-a ajutat. Da. Și noi vrem, bineînțeles, o bucățică mare, așa că o să revenim. Și vă mulțumim tare mult pentru ceea ce ați oferit. Nu aveți pentru ce, uite, am primit și un cadou, nu știu unde. Da, e acolo, cu mare plăcere. Vă mulțumim tare mult și așteptăm ceva așa tradițional. Oleu, gata. Da. Mai veniți când aveți timp, că mie îmi face plăcere să-mi dă povești. Și nouă ne face plăcere. Vă mulțumim toate cele bune. Doamne ajută!